Sometimes I'm wishing, no, I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes Noi am venit să aducem bucurie pentru o domnișoară. Cred că știi cine. Cine? Elena Goldman, da? Da. Galben, cer scuze. Te-am apropiat, vă rog. Bună ziua încă o dată, sunteți cea mai frumoasă din clasa aceasta. Noi venim cu mai multe surprize pentru dumneavoastră. De primul rând, această compoziție de flori sunt pentru dumneavoastră, mă bucur ziua aceasta minunată, mai mult. Și acest ursuleț, ca să aveți grijă de el, să dormiți până ce vă înlocuiește persoana. De partea cum crezi că este așa surpriză? Sunteți omageat astăzi? Da, mulți ani înainte, în primul rând. De partea cum crezi? Nu aveți idee, dar măcar să ghiciți? Vă dau eu un indiciu. Cine este familia Galben și Sclipos pentru dumneavoastră? Și Verișoara, Da, este din partea lor, care vă urează multă sănătate, bucurie, să fiți mereu cu zâmbetul pe buze și ca surprizele să nu termină aici, să continue. Dacă aveți dumneavoastră ceva să transmiteți lor? mulțumesc pentru că doi foarte plăcut, sunteți toți cea mai scump pe această lume. Mulțumesc! Today I got a million, tomorrow I don't know. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written in our stories, written on the walls. This is our call, we rise and